Bună seara, domnule Mitev. Bună seara, mulțumesc de invitație. Ce șanse dați ca după aceste alegeri țara dumneavoastră să aibă un guvern sau o alianță stabilă? Până la recent nu a fost mare așteptării și se discuta că probabil criza politică va fi prelungită, dar în ultima săptămână au apărut și mai multe opinii și discuții că poate să fie posibil ceva care vă surprinde unora, un guvern între cele două mari coaliții. Deci, desigur, astfel de pas probabil va fi inacceptabil pentru o parte din votanții lor și trebuie făcută într-o anumită formulă care se lansează niște idei, cum ar fi un guvern al minorității sau un guvern european, sub umbrelă europeană și așa mai departe. Eu, în prezent, nu știu pe cine să cred. Trebuie să vedem cum va fi jucată situația după alegerile. Desigur, rezultatele vor fi similare între cele două mari coaliții, dar mă gândesc că probabil acum șansele sunt mai mari pentru o coaliție decât în alegerile trecute de 2 octombrie 2022, pentru că, în primul rând, Bulgaria, ca stat, stagnează, legislația merge greu, sunt diferite probleme care apar din cauza acestei crize politice și, pe de altă parte, vedem că mai multe țări în regiunea noastră întăresc relațiile între ei, deci se întărește pe scurt flancul estic al lui NATO și probabil în aceste condiții această ambiguitate sau neclaritate legată de Bulgaria nu poate continua atât de mult. Înțeleg pe de altă parte, domnule Mitev, dincolo de faptul că bulgarii sunt preocupați de scumpirile tot mai mari, inflația e și acolo uriașă, și la noi, la Unguria și mai mare, dar în Bulgaria nu se trăiește bine în momentul ăsta. Și totuși, politica bulgară are alte preocupări. E împărțită cumva în două teme esențiale. Una, atitudinea față de Rusia, cu un scandal uriaș în lunile trecute, și cealaltă, atitudinea față de corupție. Ce ne spuneți despre asta? Da, aceste subiecte sunt mari pe agenda, ceea ce avem ca clasă de mijloc, ca elite educate și integrate în cercurile europene și occidentale. Aș spune că Bulgaria însă e mai mare decât aceste elite și probabil vă pot da un exemplu de ce pe prima vedere poate să pare că este o divizie, dar e mai complex, pentru că guvernul Petkov, care a fost considerat euroatlantic, reprezenta de fapt o alianță inclusiv cu Partidul Socialist Bulgar, care e considerat de mulți să fie rusofil. Și avea tot un partid mai mic care era de tendință populistă. Deci aș zice că Bulgaria există anumită ambiguitate în Bulgaria și probabil nu doar pozițiile pure contează în politică, ci și abilitatea de a face poduri între diferitele forțe politice și vom vedea dacă elita politică bulgară va reuși să găsească o formulă. Aveți motive de îngrijorare acolo la Sofia, pentru că se estimează intrarea în Parlament a acestui partid pro-rus pe față, deci extremiști și populist. Dar vă întreb altceva, domnule Mitev. Sunt bulgarii dezamăgiți de politicienilor? Pentru că mă uitam pe un sondaj relativ recent care spunea că mai puțin de 20% dintre bulgari au încredere în partide. Merg azi la vot, de exemplu? Da, se așteaptă o prezență de vot să fie mai redusă, dar probabil un pic mai mare decât alegerile trecute, cel puțin așa mergea până la prânz. Cu toate acestea, partidele bulgare într-adevăr se află într-o criză, pentru că de fapt nu prea există viață de partid în cercul acestor partide. Mai degrabă există niște lideri și niște cohorte de oameni care îi urmăresc sau niște interese de afaceri care susțin aceste lideri, dar nu e acest tip de partid care probabil știm în Uniunea Europeană. Mai degrabă avem o politică cu tendințe estice în care e important cine e la vârf. Și asta probabil e o pricină pentru care oamenii devin obosiți de vorbile politice care nu prea rezolvă nimic. Vedem că
S-a vorbit mult și despre anticorupție, dar nu s-a întâmplat nimic chiar când Petkov era în guvern. Deci lucrurile se întâmplă cu dificultate. Ce mult seamănă societățile noastre, domnule Mitev. Vă mulțumesc tare mult. Numai bine și urmărim rezultatul scrutinului de acolo, din Bulgaria.